Zic la oroscop că sunt răutăcios și prea sincer. Am colegi în jur care au confirmat, ba chiar au îngroșat această treabă. Să vă explic. Intru în machiaj, eu nimic. Machiajul zice, cum e la mare? Zic, banal, nu e. Banal, nici trecut nici. E, ție niciodată nu-ți place. Tu întotdeauna ești nemulțumit. Păi bine, atunci e foarte tare la mare. E, acum zici numai ca să auzim noi că a fost tare, să nu zicem... Păi mie mi-a plăcut, dar mi s-a părut totul normal. Totul e normal la tine. Nu e nimic altfel. Zic că a fost bubuială muzică. După care le explic cum e la Vadu, de exemplu. Unde s-a fost? Păi nu e așa la Vadu? Păi zic, dar tu de unde știi? Păi știu eu. Păi n-ai fost. Păi n-am fost, dar am văzut și la televizor și știu de la alții. Păi noi am fost. Da, dar nu e cum zici tu. Păi de ce mă întrebi? Păi ca să facem conversație. Nu vreau conversație. Haideți să nu mai vorbim. Eu o să vorbesc mai sus. Nu știu ce sunt astea, să știți. Cred că dacă e ceva de survival. Dacă te întâlnești cu ursul, prinzi așa de lăbuțe și îl... nu vreau conversație. Eu o să vorbesc, dacă se poate, din toamnă, ca în afară de obligativitatea purtării măștii la interior, să purtăm și căști. Antifoane. Să n-auzim nimic. Să fim fiecare în treaba lui. A venit Diana pentru sport. Ea a participat la această discuție, dar nu s-a băgat, căci este om finuț care știe când jihadul se poate apropia. Bună dimineața!